Salutare, dragilor! Astăzi am alături de mine pe Andreea. Andreea care are deja un super rezultat și o felicităm pentru asta. Imediat întorc camera ca să ne... Ia zi-mi, Andreea, cum te simți? Mă simt foarte bine, foarte energică, radiez. Mă bucur să aud toate lucrurile astea. Andreea s-a alăturat comunității noastre în urmă cu 18 zile. Deja are un super rezultat de 4,9 kg slăbite și 37 de centimetri modelați. Andreea, cum ai aflat de noi? Am aflat printr-o postare pe Facebook, datorită mătușii mele, și de acolo am luat eu legătura. Mulțumim tare, tare mult, mătușa! Vă pupăm, vă salutăm și vă așteptăm aici alături de noi. Noi o să continuăm procesul nostru. Mult succes îți doresc în continuare și o să vă ținem la curent cu noile rezultate obținute de Andreea. Pupici!